Asta e. Da, vă mulțumesc. Vrei, mă, să mă bag mai încercă să mai dăm unul sau mă bag în pat? Că Yes, the win, thank you so much. Scrieți Abigail Donking în MVP în chat, vă rog, din toată inima. Și Dani, Denisa, mea, te-a pus în mea. Mai încercăm sau mă bag? Ascultă-mă, scrie tot ce toți olinați și mei te îndrăgesc. E bine, mă, până acum, lasă și nu te mai bag. Te bag și în pat, după aia dormi pe afară. Ce mă bag, îmi fac la toată lumea. Dorelul meu, te iubesc, bă, să rămână, mersi mult. Am euro la spital. Stai să, eu zic că te iartă ăștia să mă Vă mulțumesc. Statuie să moară familia. Tu, mă, că sunt bine, mă, ești neut. Nici ca ciocolata, dar nici ciocolata ca mine. Super, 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 ok. E suficient, frate, te pup, uite și Claudiu, te pup, Claudiu. Și toată lumea de aici în chat a zis că e suficient și ok. Te pupăm și te respectăm și mulțumim mult de joc. Mersi mult de tot. Și toți oamenii tăi. Te pup. Scoate-mă tu că eu scura pe mâini. Da, frate. Mamă, am omorât. Las că e bine, uite, a făcut și... Uite pe asta. 700 de oameni a făcut, bravo lui. Merită să moră mamă, care face provocări. La birtuțul din pădure eu beau vin și mă comode, eu beau vin și mă comode. La birtuțul din pădure. Bunicuță dragă. Da, Linuțule, ce vrei? Da. Dacă poți spune tu nouă, bunicuță dragă, cum să faci o prăjitură cu dovleac? Oh, mâncat-ar mama. Păi e pe TikTok. Am pus acum 2 săptămâni, e pe TikTok. E rețeta acolo. Am înțeles, mama. Auzi, spune-ne și nouă, te rog, dă niște gogoși. Dă niște gogoși, dacă poți să ne spui ce. Gogoși acolo. E tot ce vrei acolo. Tot felul de gogoși am pus. Explică-ne dacă știi să faci vreo rețetă, de toate știi. Mamaie, dacă știi tu să faci o mâncare mai specialmente, dacă poți să-i spun așa, din Mexic. Nu știu, mamaie, dar așa... Eu știu de-astea de la țară, mă, Aline, mă... Zine care este mâncarea ta preferată, bunicuță dragă. Mâncarea mea preferată, îmi place sarmale cu mămăligă. Așa. Îmi place mult sarmale cu mămăligă. Friptură la cuptor, dar așa mai înăbușit, așa să fie mai moale, așa, nu chiar uscat, așa să îmi place. Îmi place toate mâncărurile de le fac, dar sarmalele îmi place la nebunie. Fac niște sarmale bune. Cu smântână sau fără, bunicuță dragă? E foarte bune cu smântână, dar îmi face rău mie smântâna. Îmi face rău, e foarte bune cu smântână. Sigur că da. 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 Și ce îmi face rău, nu mănânc. Zacuscă, știi să faci tu, bunicuță dragă, zacuscă? Știu, mama, eu să fac și zacuscă, știu să fac mâncare ca la țară. Multă sănătate să-ți dea Dumnezeu, maică. Mulțumesc, Alinuțule, mulțumesc. Maică, dacă mă bați, ai o motoricicletă de la mine, maică. Mâncate-ar mama pe tine. Da, doar dacă mă bați. Doar dacă te bat? Hai de să-l bat eu. Dacă te bat? Păi, ce să te bate? Uite, la bietuțul din pădure, la bietuțul din pădure, eu beau vin și mănânc mure, eu beau vin și mănânc mure. Hai, bunicuța mea, hai să vedem dacă mă bat.
Aline, Haideți să facem provocare. știi că mai mi-ai dat tu odată o motocicletă? Haideți încă... Păi Da. așa joc cu tine, bunicuța mea, că te iubesc! Că vrei să mă... Haideți încă unul, repede. Mulțumim. Nu știu Și- dacă vrei să mă crezi. Haideți să-l batem. Și ascultă-mă, și când o fi să vii cu plăcintă la București, sunt după tine și eu. Când viu în București, îți aduc plăcintă. Îți Să-ți dea scrie, Dumnezeu sănătate. scriu și ca... Aline, Mulțumim. mulțumesc mult. Haideți să-l batem, să ne dea motocicletă. Ah, Pigali, love you! Ah, Pigali, mă, spămați niciodată, respect. Și dați-i fală, vă rog. Aline, dacă vrei să mă crezi, 2 secunde să spun. Când mai mi-ai dat, știi ce am făcut? Te-am răsplătit la Dumnezeu. Duminica, când am fost, ți-am dat o liturghie la Sfânta Biserică unde merg eu. Pentru Multă Alin, sănătate, doamnă. Bunicuța mea frumoasă, tu știi că mi-ești tare dragă tu mie? nu știu. Ei, uite să știi că mi-ești tare dragă tu. Și tu mi-ești drag, și Dana, și mama ta că intră și ea cu mine. Așa, sunteți niște oameni speciali, ce să spun. Să-ți dea Dumnezeu sănătate și la toată familiuța ta, mă, bunică dragă. Sunteți speciali, La nepoții aveți tăi și la toată- copiii tăi. Să dea Dumnezeu la toată lumea. Să dea Dumnezeu. Haide, spune-i, cine dă iubire, tine e. Haide, spune-i. Abigali! Da, uite. Băi, toată lumea să dea follow acum. Și MVP în chat. Măicuță, chiar dacă m-ai bătut, tot de la mine ai o motoretă. Chiar dacă te-am bătut. Mă asculți? Da, îți mulțumesc. Uite, vin acum Te și ți-o pup. dau, bunicuța mea. Dea Dumnezeu sănătate. Abigali, tot chat-ul, mă, și dați-mi follow. Follow. She's my wife from UK. Abigail, thank you so much. Thank you, I really appreciate it. Thank you. Uite, bunicuță dragă, că mi-mi dau englezii. Da? Îmi dau englezii cadouri, da, mam. Dacă ești băiat bun și frumos, sigur că... Sunt frumos, bunica mea. Mai ești special, gata, ești special. Ești. Să-ți dea Dumnezeu tot binele Dar din lume. sunt și eu frumos, bunicuța mea frumoasă, sunt și eu. Cum să nu? Ei, cum poți să zici la un om care e frumos că e urât? Cum naiba să zici? Să rămână Înseamnă că- bunicuța mea. Cum poți să zici la un om care e frumos să zici că e urât? Da. Tap, tap! Și dați-mi follow lui Abigali, vă rog, eu din toată, is my wife. She's my wife from UK. Yeah, from UK. She's the beautiful woman from TikTok. And she's my wife. That's not top. I just joking. Don't be upset with me. Dați tap-tap-ul cu toți olinașii mei, vă rog. Haideți cu 18. Păi dacă spui eu, Hello, Hubi. Dani, să rămână. Haide, spune-mi cine te-ar iubi ca mine. Haide, spune-mi a cânta cu copa. Haideți ori doi. Unde Mulțumim răsună tuturor. în Bucovina. Cântă cu copa tălvina. Unde răsună în Bucovina. Haideți. Cântă contru brăduț de dămânece-nă. Mor în familia mea. Isaac. Cații școare. Vă mulțumesc la toți, bă. Au de rămânece-nă. Abigail, thank you, mamă, Isacul meu, să-ți trăiască familia ta și părinții tăi și copiii tăi.
Îi dau, mă, dar stați că nu... Că, uite, nu mă lasă să mă loghez. Imediat. Vă mulțumesc la toți. Mulțumim tot. Mulțumim, mulțumim. Toată lumea spamați MVP în chat Isaac și dați-i follow cu toții și lui Abigail. Vă rog din toată inima. Vedeți, mă, că avem și străini care ne susțin. Nu mai ziceți de Ionescu, că sunt greu. E greu cu mine, bunica mea, nu? Mulțumim. Da. Dacă ți-am zis că ești special, ești gata, ce mai? Ce să mai zic, jos pălăria, că... Bunicuța mea, Da, uite, eu am schimbat acum și vin la tine în vizită, bine? da, Că tu ești bunica Gherghina da, și ești cea mai frumoasă bunică după TikTok așa. și ești datoare să-mi faci plăcinte. Îți fac? Îți fac? De ce să nu-ți fac? Bine, bunicuța mea. Fii atent, acum mă bați tu pe mine. Da? Hai să-ți Ai trag o... înțeles? Haideți, mă, care să bate cu mine acum, haideți. Să vedem care să bate cu mine, hai. Bat pe Alin, că... Hai, care să bate cu mine acum? Cine? Hai, bateți-vă cu mine. Măi, Ili, să bată... Dai! Bateți-vă cu mine, să văd cine mă bate pe mine. Când sunt eu la butoane, hai. Elis! Bum, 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 bum. Vezi, bunicuța mea, Gorghina. Mulțumesc! Mulțumesc să vă dea sănătate, vă pupă mama pe voi. Doamne ajută! Mulțumesc, Alinuță, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Mama, Multă sănătate să-ți dea Dumnezeu ție și la nepoții tăi și la copiii Mulțumesc. tăi. Și Doamne ai ajută! tot respectul meu, bunicuța mea, Gheorghina. Nu te uit toată viața mea. Doamne ajută, te pup. Să fii tu fericită și nepoții tăi. Mulțumim. Nu trebuie mult. să recunosc că o tavă cu plăcintă cu merită să mâncăm o dată amândoi, bunica. Te pup și stai liniștită, nu trebuie nimic. Sănătate, Doamne ajută. Să o pupă Dana. O pup. Pe Dana, pe mama ta și pe fetița ta, te pup. Să rămână bunicuța mea, te pup. Numai bine și multă sănătate să-ți dea Dumnezeu Doamne, și tot ce-ți dorești în viață. te pupă mamaia, să-ți dea Dumnezeu tot binele din lume, să ai parte numai de bine și de fericire. Să rămână bunicuța mea, te pup. Multă sănătate. În pază cu tine tot timpul, să-ți urmeze drumul Dumnezeu. Te pup Te și pup. te iubesc. Asemenea. Te Ceau, pup, bunicuța mea, mă duc să-i înjur pe ăștia. te pup. Nu mai înjura să-i faci. Haide, te iubesc. Te pup.